Bine v-am regăsit la minunata noastră emisiune. E incredibil cum zboară timpul, nu-i așa? Deja suntem în noiembrie și imediat vin simulările de bac. Așa că până mă duc eu să învăț puțin la mate și la română, le las pe fete să prezinte cartea săptămânii. Salutare, dragi cititori al liceului! Cartea acestei săptămâni este Mândrie și prejudecată de Jane Austen. Romanul spune povestea celor 5 surori Bennet. Viața acestora se schimbă când în vecin se mută tânărul bogat Bingley și prietenul său cel mai bun, domnul Darcy. Jane se îndrăgostește de domnul Bingley, iar Lizzie își dăruiește sufletul domnului Darcy. Vor putea trece ei peste contrastul dintre mândrie și prejudecată? Fiecare detaliu este bine conturat, iar evoluția lui Darcy este cu adevărat remarcabilă. Jane Austen ne demonstrează cât de mult te poate schimba dragostea și ce înseamnă să te depășești pe tine. Recomand această carte deoarece este ceva inovativ care testează limitele umane. Da, am revenit deja. Cu toții știm ce s-a întâmplat în data de 30 octombrie. Iar în semn de respect pentru sufletele celor adormiți de la clubul colectiv, dorim și noi să ținem un moment de reculegere. Ziua în care nu râzi este o zi pierdută. Acest citat aparține lui Charlie Chaplin. Săptămâna asta, la Femei vs. Bărbați, avem argumente și discuții. Femeia are întotdeauna ultimul cuvânt în orice fel de conflict. Orice spune bărbatul după aceea este începutul unei noi discuții. Deoarece Patrick e mai bun ca mine la acest joc, îl voi lăsa pe el să prezinte jocul săptămânii. Hearthstone este un joc cu cărți, dar nu un joc cu cărți oarecare. Acest joc este conceput de către Blizzard, compania care ne-a luat nenumărate ore din viață cu jocurile lor, cum ar fi World of Warcraft, Diablo, StarCraft, mai nou Heroes of the Storm și Overwatch. Acest joc este bazat pe World of Warcraft, conținând o varietate imensă de campioni, vrăji, orci, goblini și tot ce se găsește în universul Warcraft. Aceste creaturi sunt reprezentate prin cărți care au diverse puteri. Ori sunt minioni, ori sunt vrăji. Scopul lor este de a reduce viața inamicului la zero prin pachete de cărți făcute în jurul unei anumite tematici: Fates, Control, Combo. Hearthstone, precum toate jocurile cunoscute actuale, este free-to-play. Bineînțeles, poți să donezi bani pentru skin-uri sau pachete pentru a nu farma tu banii. Sper că v-a trezit interesul cu acest joc. Eu sunt Patrick și astăzi am furat rubrica lui Radu. Duma săptămânii! Asta nu e rubrica mea. În ce bătălie a murit Mihai Viteazu? În ultima, bineînțeles. Filmul acestei săptămâni nu este un film, este un serial, Mr. Robot. Serialul se conturează în jurul unui tânăr programator care își formează legături prin hacking. Deși este antisociabil, un anarhist, Mr. Robot, vede în el oportunitate și îl recrutează în echipa sa. Recomand acest serial iubitorilor de IT, deoarece consider că se încadrează mai bine în domeniul acestora. Înainte să plecăm, se pare că ne-am hotărât în sfârșit când vom face mini-preselecția pentru radio. Am început acest show în data de 4 aprilie, iar de atunci acest crew a devenit de nedespărțit. Ne-am unit cu toții în numele instituției în care învățăm și deși sună un pic cam prea formal și plictisitor, noi de fapt am avut parte de niște momente pe care cu greu le vom uita. Am descoperit lucruri noi legate de echipă și chiar legate de noi înșine și am râs foarte, foarte, foarte mult. Iar fiecare felicitare din partea voastră a însemnat extrem de mult pentru noi și ne-a făcut să ne simțim foarte apreciați. Deci, pe ultima 100 de metri, în cazul în care vreți să participați în acest proiect, vă rog mult de tot să-mi trimiteți un mesaj pe Facebook, deoarece aș vrea să cunosc noi pretendenții ai acestui post de radio, deoarece preselecțiile vor avea loc săptămâna următoare. Ce părere aveți despre liceul nostru, ca aspect, dotări, profesori, dar și elevi? O părere foarte bună, ar fi răspunsul la modul general. Despre tot ceea ce m-ai întrebat, hai să le mai luăm la rând zile pe rând. Aspect? 10 din 10, cel puțin aspect exterior, dar și interior și dotări. Elevi? 12 din 10. Profesori? 10,2 din 10. Cum vedeți liceul nostru peste 10 ani? Peste 10 ani. Sunt bune întrebările astea de cum vezi ceva peste foarte mulți ani. Cu mine în el, cred, deocamdată. Îmi place meseria și nu mă gândesc să mi-o schimb. Merge înspre o carieră, meseria actuală.
În rest, e nevoie ca multe lucruri să rămână la fel. Sunt multe lucruri bune care se întâmplă în liceul nostru, printre care și radioul nostru. Să sperăm că o să mai existe peste 10 ani, fără voi pe aici, bineînțeles. Altceva, în schimb, există și lucruri care trebuie să se schimbe. Asta nu ține neapărat de noi, sau țin și de noi, ca și partea sistemului de învățământ. E nevoie și de multe schimbări. N-aș putea să dau acum niște exemple, poate îmi vin niște exemple. Voi, cum vedeți liceul ăsta peste 10 ani? Madalina Marin, tu ai întrebat, cum vezi liceul ăsta peste 10 ani? Peste 10 ani. Când o să ai tu, peste 10 ani, uite, peste 11 ani, când o să ai întâlnirea de 10 ani de la terminarea liceului. Cu elevi la fel de entuziaști în ceea ce fac, sper. Nu știu, în primul rând cu elevi care să fie receptivi pentru ceea ce profesorii predau și pentru să aibă în primul rând respect pentru ceea ce predau profesorii și să învețe ceva din asta în primul rând. Și, nu știu, cum am spus, receptivi, elevii, profesorii la fel de comunicativi cum sunt și astăzi și vor exista, presupun, foarte multe activități și evenimente care se vor desfășura. Corect. Zi-mi, 2 lucruri care vrea să rămână la fel în 10 ani, peste 10 ani și 2 lucruri care vrea să schimbe la liceul ăsta. Să rămână radioară și peste 10 ani cu o echipă mult mai bună, mult mai numeroasă și cu mai mult echipament. Cum ați decis să deveniți profesor de engleză? V-a plăcut dintotdeauna materia aceasta? Și disciplina? Da, nu cred că am decis să devin profesor de engleză. Întrebarea a fost bună. Oarecum s-a întâmplat. Hai să zicem, jumătate a fost decizie, jumătate a fost întâmplare. Am avut norocul să pot practica destul de multe meserii în cei 16 ani, 15 ani de când lucrez. Și multe dintre ele mi-au plăcut. Până să devin profesor de limba engleză, cred că cel mai mult am lucrat 4 ani în același job, în rest le-am tot schimbat din necesitate sau din nevoia de schimbare. Când m-am întors la Buzăului de la Cluj, eram stabilit acolo, am stat câțiva ani acolo, mi s-a părut o idee bună și am ajuns din întâmplare, pentru că nu alegi unde predai, ci mai degrabă alegi niște variante care ți se oferă la momentul respectiv prin inspectorat. Am ajuns la liceul ăsta și a fost pe jumătate deci o decizie și pe jumătate a fost norocul sau alegerea sorții de a ajunge aici. Cred că sunt 6 ani, este al 6-lea sau al 7-lea. Și deocamdată îmi place, încep să prind rădăcini, apropo de ce ziceam mai devreme. Nu știu dacă ți-am răspuns la întrebare. Ți-am răspuns la întrebare, cred. V-ar plăcea să predați o altă materie, cum ar fi istoria sau matematica? Da, mi-ar plăcea să predau o altă materie, cum ar fi, nu știu dacă ar fi istoria sau matematica. Matematica mi-ar plăcea să predau. Ar trebui să învăț, să-mi aduc aminte și să învăț multe alte lucruri. Da, mă place mult engleza, mi se pare o materie frumoasă și o materie ușor de predat. Dacă aș preda altceva, cred că aș alege ceva în care aș avea mult de povestit, câteodată îmi place să povestesc. Și atunci, Română? Nu e chiar așa de simplu cu româna, că poți să povestești, dar poți să povestești și să te duci departe de subiect. Acolo e mai degrabă povestit pe o temă dată, română. Nu, cred că ceva de povestit, dar să nu se dea bacul din materia respectivă. Pregăteam să zic istorie, dar să dă bacul. Apropo de responsabilități. Voi, dacă ați fi profesor, ce ați preda? Probabil TIC sau informatică, zice, bineînțeles, nu așa? Ștefania, tu dacă ai fi profesor? Engleză sau română? Engleză sau română? Uite, sau muzică. Alternativa sau varianta ar fi muzica la care m-aș fi gândit, că tu ai și hobby-ul ăsta. Dar de ce nu? Nu mai gândesc. Nu te mai gândești. Și muzica asta chiar ar trebui predată altfel în școala românească. Apropo de lucruri care ar trebui schimbate. Mitu, dacă ai fi profesor,
Și acum, atenție toată lumea. Mițu, Alex, dacă ar fi profesor, ce ar preda? Antreprenorial. Antreprenorial. Ne puteți povesti o întâmplare amuzantă din timpul liceului, dacă vă aduceți aminte? Îmi aduc aminte, dar multe dintre ele s-ar putea să nu le pot povesti. Bineînțeles, glumesc, n-am fost chiar așa un rebel în timpul liceului. Dar mi-aduc aminte, da, nu neapărat o întâmplare, cât așa, un moment scurt, îmi aduc aminte pantofii mov ai profesorii de istorie care dansau așa pe sub catedră în timp ce ne povestea despre nu știu ce Constituție de la 1920 și ceva. Și erau mov și erau asortați cu toată ținuta profesorii respective, care era mov. Așa, frânturi, nu știu, mai degrabă amintiri nostalgice, că deja a trecut atâta timp. Mi-aduc aminte o bancă din parc, mi-aduc aminte ce alte lucruri, repetițiile interminabile de cânta la pian, când noi făceam și instrumentul, am făcut pedagogic și atunci era obligatoriu și instrumentul. Mi-aduc aminte stresul de prin liceu și e bine că mi-l aduc aminte, sunt conștient că există și sunt conștient încă, n-am uitat cât de greu e să dai examene și cred că profesorilor ar trebui să li se aducă din când în când aminte de stresul ăsta al elevilor, că poate câteodată îl mai uită. Și multe momente frumoase din liceu. Cam atât. Ce sfaturi aveți pentru adolescenții liceului nostru? Sfaturi pentru adolescenții liceului nostru. Și absolvenții? Și absolvenții liceului nostru. Pentru absolvenți nu mai am sfaturi. Aveți bacul. Da, dacă vorbim de absolvenți, e o lume cu care pierzi contactul, pentru că n-ai cum să ții legătura tot timpul cu ei. Mai vorbești cu unul altul care vin prin liceu din diverse motive. Dar pentru adolescenți, și nu neapărat pentru adolescenții liceului nostru, ci în general pentru adolescenți, le-aș zice să fie curioși. Asta mi se pare o caracteristică importantă. Să fie activ. E perioada din viață când tot ce zboară se mănâncă. E perioada din viață când ar trebui să visăm că schimbăm lumea și chiar ar trebui să încercăm să pornim de la asta, să încercăm să schimbăm lumea. Pentru că mai târziu intervin altele pe parcurs și idealurile noastre or să descrească și atunci trebuie să pornim de la lucruri mari. Pentru că aveți și un lucru de care cred că nu sunteți conștienți, că aveți o energie enormă în voi și un potențial enorm care se pierde pe parcurs, din păcate. Deci, să vă propuneți lucruri mărețe, să faceți lucruri mărețe și să rămâneți curioși. Asta e important, după mine. Am visat și eu odată să schimb lumea și încă cred că mai e posibil, deci încă mi-am pierdut tinerețea, 100%. Așa că trebuie să schimbați lumea într-un fel sau altul. Voi, ce sfaturi aveți pentru profesori? Ce sfaturi au profesorii pentru adolescenți? Normal, o să vă zic să învățați, să fiți curioși, să fiți activi și așa mai departe. Cam asta a fost sfatul meu. N-are rost să fac o listă de 10. Cred că e cel mai important asta. Ce sfaturi aveți voi pentru profesori? Pentru oamenii mari, dacă nu pentru profesori. Ba, nu, pentru profesori. Ați întrebat un profesor despre ce sfaturi are pentru adolescenți. Rareș. Neșa. Nu știu dacă numai sfatul meu sau poate al multora dintre colegii mei, dar cred că să se apropie mai mult de ele. Să se apropie mai mult de ele. Și în sensul că să nu fie acea, nu știu, distanță foarte rece, aș putea spune, dintre profesor și elev și pentru că ajută mult la oră și cel puțin pe parcursul anilor. Acum mai ales că sunt și a 12 ani. Da, corect, ai simțit o diferență. Unii profesori nu s-au apropiat mai mult și... Da, e o relație, ca orice relație interumană are nevoie de timp. Din păcate asta e
Ăsta e un lucru pe care am început să-l simt. E regretul de a pierde oameni din sistem. Asta e natura slujbei noastre. Lucrăm cu cicluri de elevi și din a 9 până în a 12 îți formezi inevitabil, n-ai cum. Îți formezi o relație cu ei, dincolo de ceea ce încerci să le predai sau să înveți. Și suferi în fiecare an când pleacă câte o generație. Încerci, îți formezi o echipă, îți formezi prieteni, îți formezi echipe de lucru și le pierzi și îți formezi altele și le pierzi și asta e mare parte din stresul de a fi profesor. Ați apucat să vă gândiți? Nu cred. Este, nu, la asta trebuie să-mi răspundeți. Și mie mi-a fost greu, dar v-am răspuns. Ce sfaturi aveți pentru profesor? Dacă sunt chiar așa de grave, din nou le tăiem. Măcar îmi ziceți mie și le transmit eu, indirect. Să nu uite cum a fost perioada lor de liceu sau școală. Corect, sunt de acord cu asta. E un sfat important și eu încerc să-mi aduc aminte tot timpul. Și ziceam că ar trebui să mai țină minte lumea sau să-și aducă aminte de cum au fost când au fost elevi. Da. Da, mi l-ai furat, asta nu se pune. Te mai gândești un pic. Mădălina Mari. Nu știu. Nu știu, cum zicea și el, să încerce să ne cunoască pe noi, poate mai mult, dar în același timp să se cunoască și pe ei. Și cred că e în același timp foarte important să avem o relație bună unii cu ceilalți. Atât între profesori cât și relația între profesori și elevi. Da. Rămân pe ideea asta. Că și ai zis o idee, treaba interesantă, să se cunoască și pe ei, să-și găsească punctele tari și punctele slabe. Da, foarte fain. Nici. Nu scap, nu merge mai departe până nu zici un sfat pentru profesor. Ce sfat? Eu zic să încerce să nu mai ceară fiecare profesor cât de mult cred ei că putem noi să participăm la materie. Să nu ne împărțim în 15-14 locuri. Vreau să ne bazăm pe anumite materii și la restul materiilor să nu ceară aceleași cerințe care sunt și la materiile de bază ale profilului. Da, deci zici că adunate toate temele și tot ceea ce ține de voi e prea mult și atunci unii ar trebui să țină cont de alte materii sau ar trebui să țină cont că alte materii sunt mai importante decât a lui. Asta să nu o faceți niciodată ca și greșeală, să-i spuneți unui profesor că materia lui nu e importantă sau e mai puțin importantă decât altă materie. Nu faceți niciodată greșeala asta. Bun, considerăm că a răspuns și Nițu la întrebare. Gata? Bun. Stai să mă gândesc dacă mai am întrebări. Vă mutați voi aici și merg eu singur pe canal. Tot microfonul? S-a auzit, nu? Înregistrează și ce a zis. Ok, nu mai am întrebări. Gata, mulțumesc. Mulțumesc și eu. Da. Ce faci, Cosmin? Cosmin, lasă telefonul! Vor putea... Bă, unde stă? Pe bune? Să dai stop? Da. Păi las, că e bine dacă ne dea stop, dar era rău dacă nu dădeai rec. Va dragostea și ce înseamnă să te depășești pe tine? Însuți. Da, am revenit deja. Avem discuții și argumente. Aoleu, tema mama. Deoarece Patrick e mult mai bun ca mine. Vreau. Sunt obligați. Hearthstone este un joc cu cărți, dar nu... O seamă, mamă. Acest joc este blazat. Stai să vedem. Filmul aceste săptămâni și de un film. Neapărat de pe carniță. Cum să vezi? Eu? Nu, e ok. Făcând liceu pedagogic am avut clasa plină de fete și atunci fiind multe fete nu prea ai cu cine.
Cu cine face prostii, ca să zic așa. Ba, nu, tăiem și asta. Se pune?